Bună ziua, oameni buni! Iată-ne la un nou vlog. Un vlog legat de pescuit. Așa nepriceput cum sunt, vom merge împreună cu Oana și Alex, aici prezent, să pescuim, să pornim la drum. Poate mulți ori să mă judece că nu îi meresc peștele, dar am o satisfacție să-l țin, să-l gătesc, să-l prepare Oana, nu-i așa? La vreo 200 de grame, cu mai mari nu cred că o să prindem. Am așteptat un an și... un an de zile. Acum un an de zile am fost la pescuit. Abia am așteptat acest moment. Abia aștept să ajungem acolo și să pescuim, sau cel puțin să încercăm. Alex, prindem ceva? Eu zic că da. Super tare. Știi că sunt acele cântice vânătorești, nu? Când pleacă vânătorii la... Noi acum vom cânta un cântec pescătoresc, da? Așa se cheamă, pescătoresc, da? Alex? Da, tati? Hai, cânti după Eu nu știu niciunul. Da, cânti după mine, da? Ha. Noi mergem la pescuit. Hai, ne vedem pe baltă. Iată, ne ajungi la acest lac. Din păcate s-a pornit dintr-o dată vântul, de asta fac filmarea din interior, pentru că vreau ca calitatea sunetului să fie una bună. Și bineînțeles, doamna mea s-a apucat deja de mâncat, e obosită, împreună cu Mr. Alex și Mr. Figu, care cerșește, domnul Figolică. Da, fumez o țigară și ne apucăm de montat sculele pe ponton, să vedem ce va ieși. Oameni buni, mai stăm un pic că e jale afară. Stăm aici la adăpost, frumos. No, n-ai, uitați. E groaznic, cum se spune, dar haideți să întorc camera să vă arăt ce groaznic e. Ia uitați. Zici că suntem la mare. Nu, n-am cum să arunc. Băiețele că le dă jos. Vom sta să se mai limpezească treburile și după aia ne apucăm de treabă, că n-am. Și așa mi-a cam stricat cheful. Bună dimineața! Este ora 2 fără 2 minute. Vântul s-a mai potolit un pic și am hotărât să începem ce trebuia început de mult. O să punem niște boilesuri cumpărate de anul trecut de Decathlon. Așa, am pregătit niște momeală să punem pe momitor, este afară, cu 3 prafuri, armă secretă, secret arm, și să vedem ce va ieși. Pauză. Ai grijă cu pontonul. Alex, nu te du acolo. Vine spre mine, Alex, tu. Așa, mami, hai. Opa! Hihi, ce frumoase! Ia, du-te, închide salteaua de primul. Salteaua, sus. Dați, oameni buni. A fost un drill frumușel. Clăpșor frumos. Dă față, tăticule, vârli. Dă față, că e frumos.
Stai. Așa. Dați-l, oameni buni. Stai cu tata. Stai cu tata. Hai, tata. Mamă, șele. Ha? Frumoasă. Frumoasă e. Și acum să-i dăm drumul. Bună dimineața! Am dormit și noi un pic, cam toată noaptea. De aseară și până acum n-am mai vrut nimic. A fost singurul crap. Vom încerca o altă tactică, aceea de a-i cânta peștelui să vină la ac. Pește, pește, peștișorul meu. Da. Vom vedea ce va ieși. Până atunci, niște nes cu cola, cu cola. Anyway, it's a very bello cui. E frumos. Liniște, păsările cântă. Un pic răcorică. Ieri a fost un groaznic, n-are cum să mă arunci. Acum e bine, s-a mai liniștit. Sperăm să se încălzească un pic. Să putem renunța la... Să se teagă de tare. Da, mișto așa să se
Vezi că au aruncat și ăștia așa. Gata. Prins ceva? Ia să vedem, ia uitați. Ai scăpat. Aia Așa la mic, dă-mi încolo de stop. m-aș bunica pui. Și ce să-ți dau? O prins Răzvan în pește, cât palma de mare. Și a zis că îl iei, că îl duce la bunica. Pui. Trage? Nu? Păi de ce? Nu vrea. Nu vrea? Ți-ai băgat râme? Vermișori? Aha. Îs cu pedigrii sau? Da. Da? Îți de lasă? Curați, spălați, tot frumos? Te agăți. Vrei să te agăți? Nu m-a agățat, că m-ai agățat acum câțiva ani. Nu vrea? Da, ce fel să-i doamna Axinte? Doamna Axinte. Nu știu așa, de ce ai avut în cap până acum? Eu? Fez de firmă. Aha, da. De bazar. De firmă de bazar. Hop, mă agăț. E tu, da? Da, normal. Șortul doarme din mai pat. El a venit la pescuit, eh? Dacă tot nu trage peștele, facem un grătar. Asta este, ne adaptăm. Bun. N-am un clește dintre ăla. Nu. Și nici fărculiță, nimic. Nimic. Cu mâna. Bag mâna? Da. Bași tu? Nu. Alex, hai fă grătar. Nu. Treci la grătar, mami. Nu. Ia-l frigul la grătar. Hai să-l punem pe frigul pe grătar. Da, are făr. Mă arde.
merge, nu vrea. Un pic, ca să nu... Oameni buni, n-ați văzut așa grătar? Never. Deci aici avem un piton încolotăcit Da. și ustensile profesioniste. Deci e grozăvie ce am făcut noi aici. Pui ies mici aia sau? Cum frumos. Ha? Ia, deja E cea mai bun cu muștar. săltăreți, nu? Da, miroase bine, e? Chiar miroase mișto. Super tare. Mai vreau, da. Nu pot cu... Cu ustensila aia nu te descurci? A, tu voiai ceva mai rudimentar, nu? Dacă ți-am pus așa sculă în mână, n-ai mai... Alex, tu ești ajutor de bucătar? Da. Bravo. Te descurci? Da. Dar n-ai pretenții să mănânci și tu, nu? Normal cum mănânc. Serios? Ia uite. Bravo. Super. Arată super. Mâncăm. Ne vedem la masă. Păi da, adică nu trebuie să prăjești și mânuțele tale. Deci numai mici și cârnăciorul, atât. Adică mânuțele trebuie să rămână intacte, da? Ok. Nu zic nimic la ansetele. Nici undițele. Se lavi. Așteptăm. Vai, ce frumos e! Ei, ce se spate! Aoleu, înghețit acum. Stai mai, mamă, mai. Măi, mamă, dar ce la linț? Da, cum? Dă-i și un pup în bot. Păi da, păi și... Ia dă-i un pup. Norocos. Vai, ce frumos! Stai încet. Nu vrei un farfeca? Dar cam chinui. Nu știu noi. Nu? Scos ușor. Ok, bravo. Bagă-l la safe. Să facem o răcitură de pește, da? Da, ține pe mine. Stai că nu știu ce am făcut. Lasă, așteaptă, mami. Să mă spăl eu pe mâini. Păi nu-mi scăpă. Vrei să fac o glumă proastă? Nu. Alex, nu te împing pe cap. Nu mă țânghi. Alex, vrei să faci baie? Ce am făcut? Iată-ne și la sfârșitul acestei mari partii de pescuit. Aceasta este captura noastră. 7 cărășei mici, un calas mare la vreun kil și scăpat. Deci cu atât am rămas. Și acel crap pe care l-am eliberat aseară. Da. Gata, oameni buni. Am strâns lucrurile, am lăsat curat frumos acolo unde am stat. Până data viitoare, când ne vom revedea la un alt vlog, tot de pescuit, dar poate mai activ, da? Cu mai multă acțiune. Vă urăm toate cele bune. Ciao! Pa, pa! A.